8, nu? Oricum nu o să mă mai văd. Deci, că am încercat să dovedesc și nu pot. Că am încercat tot ce am știut, dar cum vrei să dovedesc? Nu poți să plângi? Da? Nu poți să plângi? Păi tocmai ce vrei să fac? În orice caz nu plângi, că asta știu și o să fac. Hai să-ți arăt. O murit bunicul! Asta pot și eu. Ce-ai? Asta pot și eu să plâng așa. Dacă nu mă crezi, e treaba ta. Măcar dacă ai plânge așa din suflet, din inimă, te-ai înțelege, dar așa, mă, zici că... Dacă nu mă crezi, e treaba ta. Ce? Dacă nu mă crezi, e treaba ta. Dar tu chiar plângi? Ți-am zis, dacă nu mă crezi, e treaba ta. Dar plângi sau nu? Da. De ce? De tine. De tine, cum vine aia? După tine. Că tu nu mă vrei să-mi dai o șansă. Una cât de mică. Auzi, tu în orice caz nu plângi. Ce-ai? Tu în orice caz nu plângi. Dar atunci ce fac? Tu te faci că plângi. Eu nu știu să mă fac. Și tu ai zis asta. Deci zic că o să dovedesc. Zic cum ai zis să dovedesc acum? Tu plângi? Nu, mă, ce ai, nu plâng. Sau, na, nu știu. Nu plâng. Încă nu plâng. Zic cum să-ți mai dovedesc. O, ce? Aruncă-te de pe casă. Ce? Aruncă-te de pe casă. N-am cum să mă urc sus. Ia-ți o scară. De unde scară? E tare să asculti o melodie și să spună cum plânge. Auzi, dacă măcar îl plângi, dar el nu plânge, aia e faza. Ți-am zis, dacă nu crezi, e treaba ta. Bă, tu chiar plângi? Ți-am zis, dacă nu crezi, e treaba ta. Că ți-am zis deja de 3 ori că da. Și de ce plângi? De bucurie? Da, nu mai pot. Hai să dăm un party. Tu de ce? Că te-am părăsit eu. Ce poate să dau? Nu mi-am de acum de ce poate. Du-te, mă. Du-te, mă, și îmbată-te. Nu mai duc, dacă zici că nu mai văd. Nu mai văd. Atunci du-te, fumează, du-te, fă ceva. Am aruncat tot am avut. Și nici nu mai vreau. Dacă tu ai zis, nu mai. Ce ai zis? Dacă tu ai zis să nu mai fumezi, nu mai fumezi. Și chiar ții la mine. Eu ți-am zis că da, că nu mă crezi. Tu crezi că dacă ți-i ia la tine, nu te mai sureau de 100 de ori?
Ce spui tu, Dori? E grea viața? Foarte. Cea mai grea. Tu ce spui? Mie mi se pare distractivă. Păi, Nu știu, e fain să-ți bați joc de băieți. unde știi să văd de mine? Acum am bat joc de tine. Păi, Și pentru că nu mai are rost să fim împreună. tu cum mă vrei să-ți dovedesc? Nu mai are rost, Tudor, să-mi dovedești. Are rost. Nu mai are. Doare. E curățit la tine. Hai să lăsăm baltă, Tudor. Și eu nu. Acum ce vrei să începem? Ca zic că tu mi plângi. Ce faci? Îți dai foc, bă, omule. Mai sunt și alte fete. Mai sunt și alte fete care vor să fie cu tine, nu numai eu. Cacă-te! Nu mă interesează de alte fete. Pe mine mă interesează de tine. Măcar dacă ai plânge, mă, din suflet, hai că te-aș înțelege, dar așa... Tu acum ce crezi că fac? Râzi. Plângi din buze. Ce fac? Plângi din buze. Sau din nas, nu știu cum faci. Faci ceva de genul. Ceva de genul faci. Tu vrei că nu mă vine de să vă prefac aici așa, Iuria? Nu știu ce ți ardă ție sau ce nu ți ardă. Mi-e rug arde. Sau ce vrei să fac dacă așa plâng eu? Urât. Înseamnă că plângi urât de tot. Silențios. Plângi pe silențios, ha? Eu? Da, tu. Eu plâng pe vibrații. Uite ce handicapată. Vai, îl rup. Ce ai făcut? Am băgat. I l-am rupt. Bine. Mi-ai trimis ceva? Eu? Da. Nu cred. Atunci mi-a trimis altcineva. Na, auzi, Tudor. Tudor, Da. tu fă-ți viața cum crezi tu, eu mă bag cu altul. Nu, iubire, nu fac prostia asta. Vezi că eu mă bag ori cu Flavius, ori cu Robin, nu știu încă. Nu, iubire. Te rog, mai avem o șansă, ultima. Jur că nu o să te mai supăr. Ue! Mamma mia! Auzi, am numai o întrebare. Cum poate să-ți placă de o fată așa handicapată? Pur și simplu. Ce-ți place la ea? Nu, cine? De mine, ce-ți place la mine? Tot. Cum ar fi? Cum ar fi? Cum ar fi tu. Dar ce-ți place la ea? Dar ce-ți place la tine? Ce, nu de ajuns? Ce? Nu de ajuns? Nu mai le murit. Tu crezi că eu am ceva de te-am vorbesc cu de acolo? Și păi și ce are? Cine de acolo cu tine? Și ce are? Cine? Și ce are? Nu-mi trebuie eu scriu la ceară.
faci? Sunt grafici. Un ce? Un tag. Au, l-am scris pe mâna mea. Ce faci? Ai auzit de taguri în viața ta? De ce? Taguri. Taguri? Taguri, mă, n-ai auzit de taguri? Ce e ele? Un fel de graf. Ah. Și ce faci? Ce-ai? Ce faci? Un monstru cu 3 ochi? Nu. Dar E un fel de graf, nu-i graf. Un fel de... și ce faci acolo? Vrei să vezi? N-am cum. Dar spune-mi. Scriu ceva. Ce? Vine să-i crudă. Auzi, Tudor? Tudor. Stai un pic. Hai că am și trebuie să sun și pe alții, ok? Ce iubire? Trebuie să sun și pe altul. Stai un pic. Deci cum vrei să mă dovedești? Nici cum. Hai că am de sunat pe altcineva. Păi bine. Făcut poze?